Este sâmbătă, așadar, haide să parcurgem împreună Kungsleden, drumul regelui, mai bine de 400 și ceva de kilometri prin sălbăticia Laponiei din Suedia. Hei, hei! Cum se salută aici localnicii? O nouă zi pe Kungsleden, în Laponia. Părăsim locul de camping aproape de Căbănuța Serve și ne îndreptăm spre Amarnes, 22 de kilometri. Kungsleden sau să fie Egerstugan 20. Cred că sunt două. Verific harta și harta mea zice Egert. Bun, Egert Stugan. Stugan, dacă nu v-ați prins, cred că înseamnă cabană. Haideți! Mergem încet. Să nu speriem. Aici nu e ca la urs, să faci călăcie. Este atent de el. E un ren. Suntem înconjurați de munți. Urcăm. Trecem pe lângă un refugiu intermediar, probabil închis, dar are toaletă. Băi, uite o civilizație! Și cum fac ei plăcuțele astea de lemn, așa mici poteci, în mijlocul naturii, toalete astea ecologice. Băi, am văzut cu hârtie igienică, totul curat, așa da. Și e gratis. Nu-ți cere nimeni bani să mergi în natură, cum se întâmplă prin alte locuri, din păcate. Așa, sunt atât de fericit că am văzut renul și din câte am auzit vor fi cirezi de reni se numesc, turme de reni. Cu cât mă voi îndrepta mai spre nord, cu atât voi vedea mai multe. Din câte am auzit, atât în Suedia cât și în Finlanda, în mare parte din Norvegia, nu prea mai există reni sălbatici, cei mai mulți sunt domesticiți. Sunt crescătorii de reni de aici din nord, din Laponia, și sper să am parte de ei, să mă bucur că sunt așa drăguți și pufoși și un lac. Hey. După 2 ore jumate am ajuns la jumătatea traseului. Mai avem doar 10 km până în Egerstugan, la Căbănuța, dar de acolo cred că mai sunt vreo 5 km până într-un sătuc și de ce nu să mergem mai departe. A fost vânt până acum, ceva mai friguț, dacă eram avut tricou, azi am pus un hanorac, dar e bine, e plăcut. Un nou refugiu intermediar. Nu știu dacă e deschis, hai să vedem. Uitați mă, hârtie igienică. Și o spălărie. Hai! Nu sunt la mare altitudine, dar da, suntem la munte și am senzație de munte, atât cu peisajul cât și cu vântul. Îmi place. Refugiile de asemenea. Băi, nu știam că sunt, deci pe lângă cabanele oficiale, sunt aceste refugii pe care nici nu le văzusem pe hartă. N-ar fi rău dacă prind una
liber, ați văzut, sunt și 2 locuri. Poate într-o zi cu vreme era. Vedem. Zile, încă mai sunt. De-abia suntem la început. Este a 3-a zi. Da, parcă suntem undeva la Bucura. Plin de trezat. A început vântul și mai puternic. Se vede că bănuța, se vede că bănuța. Căbănuța Aigert, 20 de kilometri am făcut azi, până acum, în 5 ore 40. Nu-i rău, m-am mai și oprit. Dar cum Sătucu nu-i departe de aici, ia să vedem, 8 km. Și e destul de devreme, ora 3, mergem mai departe. Amarnes, parcă așa se numește. Trec păduricea asta, ce mi 8 km. Probabil deja am străbătut unul. 2 ore jumate ajung. Coborâm, mergem la vale. It's okay, no rush. Good tour. Am ajuns în Amarnes, dragilor. Supermarketul e închis. Era azi până la 3, e 5. Dar oricum am provizii. Tare că am găsit o priză aici. Probabil un centru informativ, ceva turistic. Cred că e închis de afară. Sunt 2 prize. Și mi-am pus toate la încărcat. Azi am făcut 28 de kilometri, la fel ca ieri. 20 până la cabană, 8 până aici, până în localitate. Cred că nu o să mă opresc aici. Am văzut la vreo 4 km jumate, 5, tot așa un refugiu lângă un lac, până se încarcă toate astea. Zic să popăm ceva. Ce cină! Am gătit niște orez din ăla. Îl fierb și apoi 2 minute e gata. Am băgat niște cremvurști, niște băieți care au fost la pescuit. Am luat niște ketchup de la ei. No. E pentru 2 persoane, da. Merge. Poftă mare. Hai să terminăm a 3-a zi. Mă rog, mai urmează cei 5 km și campatul. Dar până atunci poftă bună și așa comentariile voastre, like-ul, subscribe-ul, share-ul. Mersi mult că vă uitați. Rămâneți alături de Smiley Traveler și aventurile lui prin natură. Hai hui! Toate cele bune! I met these guys, locals. They went fishing and they gave me some beers, some bread. Yeah, thanks a lot. Spun că dacă ești în nord, neapărat trebuie să bei bere din asta, așa că cheers. How would you say like cheers in Swedish? Skål. Ah, skål. Okay, skål. Un izvor bine de știut. Fix acolo la apus. Uite și un cort și la o căbănuță de lângă lac.
punem cortul, poate facem o baie mâine dimineață. Noapte bună!